Salutare tuturor, bine ați venit la un nou episod de Monster Box. N-am mai făcut de mult, știu. Și ăsta e finalul. Finalul, ca să știți. Nu știu dacă am viernele. Oricum n-am multe sere. La pedala. Bun, vom reveni imediat. Bun, am revenit. Bobby! Doamne, ce barbă ai! Ce barbă are Bobby! Bobby. Da, să-i aruncă, frate. Muri. 2. Mamă, mai spawnează, că nu e bine. Nu revenim imediat. Bun, am revenit. Distrus. Win. Revenim imediat. Bun, am revenit. Am luat acest papucan. Care e șoarece. Nu mai mă interesează dacă i-am dat samba. Îl forțăm să se lupte. Bun, am revenit. Unde-i șobolul? Uite-l. Ia, lasă-l în pace. Win? Nu e win. Băgăm-o de asta. Băgăm și o din asta. Băgăm și o de asta. Gata. Bun. Bun, cam atât că episodul de azi. Nu uitați să dați like, să vă abonați, să clopoțel și da, e finalul din Lemon Box. Am făcut de 2 minute, că mi se pare extrem de publicități multe și n-am chef. Bun, cam atât. Pa, pa!